Salutare tuturor și bine v-am găsit, dragilor, la un nou videoclip. Intenționam să nu mai public nimic pe acest canal pentru că am văzut că nu prea este interes, dar pentru că sunt câteva persoane care apreciază ceea ce fac aici, totuși am decis să revin în acest format, să vă explic ce anume mai facem noi și cum ne pregătim pentru vremurile complicate, ca să nu zic chiar apocaliptice. Ei bine, astăzi este vorba despre oțetul de mere. Suntem în ultima zi a lunii octombrie, am cules toate merele care mai erau pe jos, care au picat, care s-au stricat parțial, care sunt ciupite de viespii sau păsări. Ei bine, nu le las să se strice, eu recuperez tot și procesez pe măsură ce timpul îmi permite și sănătatea, bineînțeles. Procesez totul, spre exemplu, acum fac a doua tură de oțet de mere. Merele care sunt sănătoase, perfect sănătoase, le-am sortat, le-am pus într-un beci, un beci făcut în stil antic, așa cum făceau străbunii noștri pe vremuri, căci ei așa nu aveau materiale cum sunt în ziua de astăzi, cu ciment, cu fier și pur și simplu săpau o groapă în pământ și acolo își depozitau alimentele, fructele, legumele, borcanele cu murături și așa mai departe. Referitor la beci într-un alt videoclip. Astăzi este vorba despre oțetul de mere. O să vă spun rapid cum anume îl fac, rețeta rapidă la kilogram. Așadar, la 1 kg de mere tăiate sau date prin răzătoare, ideea e să fie tăiate cât mai mărunt, este mai bine, sau tocate, pun 100 de grame de zahăr sau 100 de grame de miere de albine. Noi, deși avem stupi, avem 3 stupi în grădină, nu vom folosi mierea de albine pentru că o folosim în alt scop, consumăm foarte multă și preferăm totuși să nu o folosim la procesarea merelor pentru obținerea oțetului de mere, ci la limită oțetul fermentat obținut îl putem amesteca cu miere atunci când îl consumăm intern sau extern. Așadar, la 1 kg de mere tocate sau date prin răzătoare punem 100 de grame de zahăr sau miere de albine, dar am explicat că acum nu facem așa. După care vom pune 1 litru de apă. Referitor la apă, dacă făceam o cantitate mai mică, foloseam apa filtrată, pentru că avem un filtru. Noi nu mai cumpărăm, așa cum am mai spus și în alte videoclipuri, nu mai cumpărăm apă de ceva vreme și folosim un filtru pentru că este mult mai ieftin și mai sănătos totodată, pentru că apa depozitată foarte mult timp în peturi, în sticle de plastic, evident că nu este tocmai sănătoasă. Referitor la apă, într-un alt videoclip și o să vă arăt mai detaliat filtru, cana de fapt pe care o folosim împreună cu filtrele de apă. Modul de pregătire al oțetului de mere am mai explicat într-un videoclip pe scurt, o să pun linkul în colțul din dreapta sus și acolo pe scurt o să puteți vedea exact care sunt pașii. Există 2 pași mari, și anume fermentarea alcoolică, care durează aproximativ 2 săptămâni, în care trebuie să amestecăm conținutul în fiecare zi, și există al doilea pas, fermentarea acetică, care variază în funcție de temperatură, durează între 3 săptămâni și 2 luni, 7-8 săptămâni, timp în care nu vom mai amesteca. După fermentarea alcoolică, deci după prima fermentare, vom strecura conținutul
cu o sită mai mare, apoi cu o sită mai mică, după care vom pune iarăși la fermentat cea de-a doua etapă, fermentarea acetică. Vom observa în câteva zile că va apărea la suprafață o ciupercă, o peliculă. Aceea nu o îndepărtăm, o lăsăm acolo. Vom constata în timp, după ce trec cele 3, 4, 5 săptămâni, depinde de, așa cum am spus, de temperatură, vom îndepărta ciuperca care se formează și veți observa faptul că se formează două ciuperci, una la suprafață, care este mai mică, mai subțire, și cea la fundul contenitorului, care este mai groasă. Ei bine, în acea etapă le îndepărtăm pe amândouă și acum rămâne la opțiunea fiecăruia ce va face cu acele ciuperci. De obicei se folosesc ca și starter în următoarea tură. Dar iarna nu cred că mai sunt prea multe mere și eu, ca să spun sincer, prima dată am depozitat-o în congelator, în frigider, dar frigiderul fiind foarte mic, nu îmi permit să mai depozitez ciuperca de oțet în frigider, așa că o arunc la compost. Nimic nu se pierde, totul se transformă până la urmă în nutrienți. Și în mare v-am explicat cum anume fac oțetul de mere. Sunt mai multe metode. Eu acum așa o să procedez. Dacă înainte dădeam prin răzătoare, acum având o cantitate foarte mare, în spate puteți observa, este o cantitate mare. Bineînțeles, nu le folosesc pe toate, iarăși trebuie să le sortez, care sunt mai sănătoase le pun deoparte și care sunt mai bătute, mai stricate, îndepărtez partea stricată și restul ce se poate recupera se va transforma în oțet, prețiosul oțet de mere. E bine să știm, dacă avem, suntem binecuvântați cu roade multe, cu mere, să le transformăm, să le procesăm, nu să le lăsăm să se strice. Oțetul de mere este foarte, foarte prețios. Așa cum am spus, atât intern cât și extern, pentru noi, pentru animalele noastre, pentru plantele noastre, să le tratăm și să le și fertilizăm în același timp, pentru că oțetul de mere nu doar că este un medicament, tratează foarte multe boli fungice, este fungicid natural, dar este foarte bogat în vitamine, minerale și foarte, foarte mulți nutrienți importanți. O sursă extraordinară pe care e bine să știm să o folosim și să știm să o obținem în propria gospodărie. Și așa cum am mai spus, oțetul de mere poate fi folosit și pentru curățarea casei, ca să nu mai cumpărăm produse chimice din comerț. Dacă avem o cantitate mare de mere și ne permitem să folosim oțetul de mere și pentru curățarea casei, ar fi extraordinar de bine. Pentru că oțetul de mere dezinfectează. Este un dezinfectant 100% natural. Și pentru înfrumusețare, de asemenea, este foarte bun, așa cum am spus, extern pentru păr. Cel mai bun balsam natural, până la urmă, este oțetul de mere. Totodată putem să folosim balsamul natural din oțetul de mere pentru a clăti hainele când le spălăm. Putem să adăugăm oțet de mere ca și balsam, pentru că dezinfectează hainele noastre. Așadar, este un înlocuitor extraordinar pentru absolut toți detergenții pe care îi găsim, îi cumpărăm din comerț. Și totodată este un medicament, așa cum am spus, pentru noi, pentru animalele noastre, adăugat în apa de băut a animalelor, le întărește sistemul imunitar, de altfel și al plantelor. Tratează plantele de mană, pentru că este un fungicid natural, combate foarte multe ciuperci, bacterii. Cam atât, dragilor, eu ce să zic, vă mulțumesc pentru atenție, sperăm la mai bine, dar totodată ne pregătim de cei mai rău. E bine să ne
procurăm cele necesare în propria gospodărie, să încercăm atât cât putem să nu depindem de sistem. Toate cele bune, la revedere!